Există momente în care lumea se rupe în două și se naște din nou în privirea cuiva. Îți imaginezi întunericul trăit fără să știi cum arată lumina, zile fără chipuri, voci fără formă, atingeri fără contur. Și apoi, clipa. Un gest simplu, ochelarii puși pe față sau operație care aștept ani de liniște oarbă. Și brusc, totul devine viu. Nu mai e doar sunet, nu mai e doar atingere, e culoare, e chip, e mamă. Și acolo se rupe ceva în aer. Copilul nu înțelege imediat ce vede, rămâne suspendat între teamă și miracol. Ochii caută, tremură, se fixează, apoi găsesc. Și când găsesc, se opresc. Pentru că în fața lui stă prima imagine adevărată a lumii, chipul mamei, nu povestit, nu simțit, văzut. Și atunci se întâmplă ceva ce nu poate fi învățat, nici jucat, nici repetat. Un zâmbet care nu vine din bucurie obișnuită, ci din recunoaștere, din salvare, din viață. Mama îl strânge în brațe ca și cum ar vrea să țină în palme în momentul acela, să nu se rupă. Iar copilul, pentru prima dată nu mai caută lumea, o are. Și în secunda aceea tot zgomotul dispare. Rămâne doar adevărul simplu și uriaș, că a vedea nu înseamnă doar a privi, ci a trăi, pentru prima oară cu adevărat.